Bună ziua! Mă numesc Eugen și astăzi vă voi prezenta cum să înregistrați desktop. Linkul de descărcare al aplicației o să vi las în descriere. Prima dată, haideți să intrăm în site. Mă scuzați. Da, mă scuzați, o eroare am găsit. Așa, acum intrăm în linkul care o să vă apară și așa, stați puțin. Acesta o să vi-l las în descriere linkul. Și apăsați care credeți dumneavoastră de cuvințe. Eu v-am dat linkul cu acesta pe care apăs lângă el imediat. Așa. Da, v-am lăsat linkul și acolo dați și o să încerc așa. Așa, cum operăm cu linkul. O să vă apară această pagină care am băgat-o mai înainte din greșeală. Aici o să dați pe acest buton. Dacă dau aici, opresc. Aici vă setați butonul în care vreți să porniți, opriți, nu știu ce. Aici vă setați anumite setări, cum doriți dumneavoastră. Aici sunt toate videoclipurile pe care le-am făcut până acum. Aici sunt imaginile, nu am, că n-am făcut. Uitează, dacă fac acum o poză. Am făcut acum o poză. Da, open. Și o să-mi apară poza pe care am făcut. Eu nu dau deocamdată. Așa. Uitați cum mi-a apărut. Ce mă nervează că mereu mai greu calculatorul. Poza pe care am făcut. Și este fix aceasta. Da, puteți face poze, puteți să înregistrați, faceți tutoriale. Cum doriți dumneavoastră. Aici, așa. Aici găsiți folderul în care ați băgat videoclipurile, imaginile. Aici puteți face poză. Mai mult. Mulțumesc. Da. Ce nu dau mai tare? Uitați. Atât. Mulțumesc. O zi bună.